proiectul Working Index. Federația Publisind. Federația Sindicatelor Libere din România. Yes, the Confederation of Vocational Unions from Norway. So, I'm working for something in Norway that's called Yrkesorganisasjonenes Sentralforbund. We don't have to know. We are... Prin urmare, este o onoare să fim alături de dumneavoastră, este o plăcere să fim și să dezvoltăm subiectele pe care le aveți în vedere, în special cel cu privire la munca decentă. Ce Dumnezeu se întâmplă în țara aia numită România, care e și membră a Uniunii Europene, de au ajuns românii să fie pe locul 2 la nivel planetar în ceea ce privește fenomenul migraționist. De ce pleacă din țara voastră milioane de cetățeni în vârstă de muncă? De ce? Cam asta înseamnă muncă decentă, pe foarte scurt. Aspirațiile persoanelor pe toată durata activităților în muncă. Am intrat un pic în profuziune și am